Mariene! Păi ce ai, mă, la cap? Păi ce făcuși, mă? Ha? S-a căzut lanțul! S-a căzut lanțul! Pune, mă, lanțul la bicicletă, mă, dracu. Hai din garda. Hai să încercăm. Hai să facem vedeți. Hai să suplăm. Hai să facem. Încercăm? Hai să suplăm. Hai. Încercăm o dată. Încercăm o dată. Poate are noroc. Pentru ce să fac? Stați un pic. S-a căzut lanțul! Pune-i, mă, lanțul, mă. Pune-i lanțul. Păi da, ce punem? Are lanțul căzut? Pune-i, mă, lanțul, mă. Filmează-mă și du-te. Ei! I-a căzut lanțul? Uite-l! Ușor, bă, că nu e grabă. Ei, a căzut lanțul, mă? Marnică? Hai, bă, că n-are nimic, bă. Reglează-o și aia e. A? Păi da. Nu, bă, că nu te filmează nimeni. Ăsta e aparat de... Ușor, ușor. N-are nimica. Hai, bă, să te ducem acasă, hai! Hai odată! Pregătește-te, Dania, să vedem. Pă, mișcă-te! Hai, ia sticla și hai! Hai! Dar vin imediat. Vin imediat, nicio problemă. Acum, mai poți să... Soricu, acum vin imediat. Să-mi bed, așa, mangă, cum mă știi. Dar vin, nu știu. Care-i problema? Ha? Să-mi bed, să-mi trebuie. Vine cu fii. Vine așa cum pot eu. Cum pot eu pe picioare? Terapateam, pără, Îmi faci o pungă de tei, îți dau 5 lei pe o pungă. Ușor. Da, că nu până mâine să dai pușcărie. Hai mă, ieși afară, dracu, odată, stau 10 ani pe tine. Lasă, mergi de scult, lasă-i, dracu, haide. Bau, pula ei. Hai. Vezi că dai în câine, mă, te mușcă, prostule. Nero. Hai, hai, ia-o încolo. Hai, ia-o așa. Hai, ia-o așa, mergi așa ușor, mergi în patru. Mă dinez, bau, ce? Acasă. Bă,